Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragii mei din Zodia Rac, oriunde v-ați afla. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Dragii mei, nu trebuie uitat un lucru important, faptul că voi vă construiți viitorul. Așa că vă rog din suflet, fiind o lectură generală, să luați decât acele mesaje care resonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Rac. Așa că, dragii mei, toți și care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Rac, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe această lectură, trebuie să vă spun că tocmai ne apropiem cu pași repezi către o lună plină importantă, lună plină în Scorpion, care pe voi și încă alte 4 zodii în mod special vă va afecta în următoarea perioadă. Mai este supranumită și luna florilor, luna plină în Scorpion, supranumită luna florilor, care ne vorbește de emoții. Pentru voi, dragilor din Rac, emoțiile voastre vor vorbi, așa că ați face bine să le ascultați. Voi veți simți mult mai accentuat în următoarea perioadă anumite emoții, anumite temeri, vis-a-vis poate de a nu fi abandonați, a nu fi refuzați, sau poate pur și simplu nostalgia trecutului apare în viața voastră, cum să zic eu, poate vise cu persoane din trecut sau poate povești din trecut care apar în viața voastră actuală, unde voi va trebui să aveți încredere mai mult în intuiția voastră, în semnele care vă vin prin intermediul viselor, prin intermediul intuiției. Haideți să vedem ce ne spune acest minunat oracol Panta pentru voi, dragii mei din Rac, ce vine pentru voi în următoarea perioadă, de când voi urmăriți această lectură. Se pare că ați cunoscut persoane noi, ați avut o comunicare destul de intensă, posibil prin intermediul internetului și nu numai, ați cunoscut persoane noi, ați avut noi conexiuni. Sau poate pur și simplu ați vrut să formați o echipă, poate, nu știu, să deschideți o afacere în familie cu, nu știu, mama, sora, fratele, perechea voastră, da? Pentru că aici mi-apare un grup, o echipă. În prezent, aici, cineva este foarte încăpățânat, care nu vrea să audă nimic altceva decât propriile sale gânduri sau propriile sale opinii. Există o atitudine de ușoară aroganță, aș spune, de o ușoară încăpățânare în care, știi, nu vreau, sunt atât de convins că ceea ce spun eu este bine, încât nu vreau să mai au niciun fel de opinie, niciun fel de nimic altceva. Aici există o convingere foarte mare vis-a-vis de o anumită situație. Următoarea perioadă pentru voi, dragilor, se pare că vine cu un pic de relaxare care chiar o să vă trebuiască. O perioadă în care vă veți, nu știu, ocupa mai mult cu ceea ce vă place vouă să faceți. Nu știu, poate că v-ați programat o mini-vacanță, o ieșire la iarbă verde sau pur și simplu un sfârșit de săptămână în care să vă liniștiți voi așa și să vă puneți, să vă încărcați bateriile, da? Așa că vine cu o ușoară relaxare. E posibil ca și această încăpățânare a voastră să fie legată chiar de această mini-vacanță, hai să zicem așa. Ca și numere importante pentru voi, în măsura în care, desigur, veți rezona cu aceste numere, avem 72, 77, 69, 9,
14 și 15, care e posibil să vă spună ceva aceste numere, să aibă o importanță. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă? Și avem pe plan profesional, dragii mei, se pare că ați muncit foarte mult la un proiect, la un plan pe care voi l-ați avut cu acest 8 de monede. E posibil să fie avut foarte multe lucruri de făcut, poate la locul de muncă sau mai ales dacă aveți propria voastră afacere. Alții e posibil să fi găsit vreun post în care să vă fi pus un pic la probă abilitățile voastre. Un post foarte exigent în care atenția la detaliu este foarte importantă. În acest moment avem un 2 de cupe, primiți un sprijin, dragilor, de la cineva care o face, cum să spun eu, o face din suflet, o face cu inimă deschisă, ca să zic așa. Orică e vreun șef care vă apreciază și vă valorează pentru ceea ce voi faceți, sau poate cineva care chiar vă va ajuta să găsiți ceva de muncă destul de benefic pentru voi. Da? Apare, cum să spun, un echilibru în ceea ce privește viața voastră profesională. Următoarea perioadă pentru voi vine cu un nou început pe plan profesional. Ce înseamnă asta? Că unii dintre voi veți avea o viziune total nouă, dar pozitivă în ceea ce privește cariera voastră profesională. Pentru alții poate simboliza un succes pe plan profesional, un succes că poate să fie prin găsirea acestui job cu un mic impuls, cu un mic sprijin, puteți găsi un loc de muncă, da, o conjunctură pozitivă care pentru voi să fie ceva foarte promițător, ceva foarte pozitiv pe planul carierei, pe planul profesional. Pe plan financiar, ei, dragilor, se pare că se pare că lucrurile nu merg rău deloc. Avem magicianul. A fost o perioadă în care ați avut o șansă de a câștiga ceva bănuți în plus de care ați profitat la maxim. Ați folosit tot ce aveți voi, toate resursele voastre, atât fizice, mentale, de convingere, da, cam tot ce știu voi că trebuie făcut, în așa fel încât se pare că această șansă de a câștiga ceva bani, voi ați exploatat-o la maxim și ați făcut-o benefică pentru voi. În prezent aveți parte de o nouă ofertă, o nouă șansă destul de mare care vă va ajuta să rezolvați anumite situații financiare. Orică vor crește anumite câștiguri, ori pur și simplu o idee care vouă să vă aducă un câștig în plus sau să vă aducă niște bani total neașteptați. De asemenea, următoarea perioadă pentru voi, dragilor, vine cu acest paj de cupe care vine cu vești bune. E posibil să faceți un acord destul de favorabil, o înțelegere destul de favorabilă la nivel financiar, orică să mai pun ceva bănuți acolo în plus la salariu, orică să rezolvă vreo datorie, vreo plată și ajungeți voi la o înțelegere, dar care pentru voi va fi una favorabilă, va fi una pozitivă. Mergem mai departe. Pentru viața sentimentală. Pentru viața sentimentală, prima oară, cei care sunteți
deja într-o relație. Dragilor, se pare că ați avut o perioadă cu acest 4 de spade în care ceva v-a frământat, ori ați avut ceva probleme de sănătate, ori ați simțit pur și simplu nevoia de mai multă odihnă. Dar se pare că perechea voastră, nu știu dacă a fost la curent cu această situație a voastră. Tind să cred că ați avut ceva probleme de sănătate. De ce spun acest lucru? Pentru că în prezent avem un 3 de cupe. Un 3 de cupe care îmi poate vorbi în primul și în primul rând, de un cerc restrâns, prieteni, familiari, și care ne vorbesc de o anumită stare de bucurie, totuși, în care cumva preocupările parcă să nu te împiedice în a te bucura de viață. Și că asta mă duce cu gândul la faptul că posibil să fi celebrat, nu neapărat cu mult fast, dar poate cu prietenii, cu familia ta, depășirea acestui moment prin care unii dintre voi ați trecut. Iar următoarea perioadă, pentru voi, faptul că avem 2 de 4, mie asta mi indică foarte multă stabilitate. Mai ales în ceea ce privește partea asta a relației, se pare că nu știu dacă perechea voastră este cineva mai în vârstă decât voi, dar ce pot să vă spun că este o persoană care trăiește acum și aici. Este cineva care are mai mult o atitudine, cum să spun eu, ca de părinte. Este cineva pentru care atât partea materială cât și partea intimă sunt foarte importante și sunt foarte puternice. Eu aș zice că este cineva care într-adevăr îți oferă stabilitate. Cineva care îți oferă acea stabilitate atât materială cât și, cum să spun eu, relațională. De ce? Pentru că este o energie foarte disciplinată. Foarte disciplinată, nu știu dacă e cineva care are ori vreun rang înalt, ori are poziție socială bună, dar știu că are totuși un soi de autoritate, așa. Adică știe să se impună în anumite situații. Foarte interesant. Și e posibil că această persoană este tare interesantă. Dragilor, această persoană, eu tind să cred că este ori tatăl vostru, ori cineva din familie. Cineva care a lăsat niște urme destul de adânci și destul de negative în copilăria voastră. Pentru unii dintre voi. Îmi apare această implicare a acestui personaj. Și care se pare că pe voi vă va afecta. Vă va afecta destul de profund atitudinea acestei persoane în ceea ce privește viața voastră sentimentală. Este foarte interesant. Foarte interesant.
Oricum, ce se întâmplă, ce s-a întâmplat în ultima perioadă, cu ce se întâmplă acum și cu ce se va întâmpla în următoarea perioadă, va duce la încheierea tuturor acestor lucruri. Lucrurile se vor ajunge la finalul lor firesc, natural, cu lumea. Deci trebuie să vă spun că această situație în care este un pic ambiguă, trebuie să vă spun, și intuiția mie îmi spune multe lucruri, dar pe care eu, din păcate, nu pot să le expun aici, pe YouTube. Dar ce pot să vă spun este că, într-adevăr, avem un personaj aici negativ. Dar partea bună este că, indiferent de ce se întâmplă, ce s-a întâmplat, ce se întâmplă și se va întâmpla în intervalul acesta scurt de timp, pentru că aici e vorba de o perioadă, nu știu, cuprinsă poate între 2 săptămâni, o lună de zile cel mult, lucrurile se vor finaliza. Se va ajunge la un final firesc. Da? În care se închide pur și simplu o etapă. Se închide o etapă în viața voastră. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singuri. Dragii mei, cei care sunteți singuri, ați traversat o perioadă destul de apatică, destul de plictisitoare în viața voastră, dar o situație care posibil să nu vă fie ajutat foarte tare. De ce? Pentru că poate că ați pierdut șansa unei relații. Unei relații pe care voi ați început-o prin intermediul internetului, prin vreun site, pe undeva pe acolo, și starea asta de plictiseală și așa, ideea asta că poate și așa nu găsesc pe nimeni, sau o părere proastă despre voi care nu prea este bună, în momentul în care spui cine să se uite la mine, și uite așa ați pierdut poate o șansă, o nouă oportunitate de a cunoaște pe cineva nou. Verificați-vă totuși cutia poștală la e-mail-uri, da? Adresa de mail. În prezent, totuși vă faceți niște planuri. Încercați să ieșiți din această zonă destul de nocivă pentru voi în care ați intrat, da? Să încercați să ieșiți din această zonă de confort, ca să zicem, a obișnuinței. Cumva sunteți pe punctul în care știi, gata, m-am săturat, vreau să văd lumea. Da? Ies din zona mea de confort sau încerc să schimb ceva în viața mea. Încerc să schimb, să încerc să fac lucrurile total diferit față de cum le-am făcut până acum, cu acest doi de bâte. Totuși, există ceva aici care încă vă blochează. Avem spânzuratul. Și se pare că căutarea voastră, ca să zic așa, va fi blocată. Ori de voi, o blocați voi, ori de simplu fapt că aveți impresia că lucrurile cumva nu depind de voi. Sau încă există o energie în viața voastră care vă mai poate controla. Încă există un personaj din trecutul vostru care, din păcate pentru voi, simțiți că sunteți legați de acea persoană. Trebuie să vă spun că această carte a spânzuratului ne vorbește tare mult de privarea liberului arbitru. Asta ce înseamnă? De acea situație în care cineva pur și simplu îți suprimă voința, îți blochează propria ta voință. E posibil ca unii dintre voi să fi traversat o anumită relație în care azi eram bine, mâine eram rău, era foarte ambigu așa și era un du-te vino.
Iar voi, unul dintre voi, în speță posibil chiar voi, să vă fi sacrificat de multe ori, renunțând la propria voastră voință și care încă o să vă mai țină agățați o perioadă. Pentru că depinde de voi. Îi dați rotocol, îi dați ocol așa la această situație și poate unii dintre voi totuși veți reuși să vedeți de fapt cum stă situația, privind-o dintr-o altă perspectivă și asta să vă ajute cumva să dați drumul la ce este nociv, să dați drumul la acest blocaj. Pentru că este mai mult un blocaj pe care voi vi-l impuneți, poate inconștient, poate chiar fără să vă dați seama. Haideți să vedem ce mesaj am pentru voi, dragilor, cu acest oracol astrologic. Ia să vedem. Și avem o lună nouă în Săgetător, dragilor. Atenție pe ce este pozitiv. Trebuie să vă spun, dragilor, cu această carte, luna nouă în Săgetător, apare entuziasm, apare acea sete de aventură, de cunoaștere, de acea putere de convingere și a faptului că se pare că următoarea perioadă pentru voi vă veți focusa mult mai mult pe ce este pozitiv în viața voastră. Veți vedea cu alți ochi. Ce ar mai fi de spus? Că această lună nouă ne vorbește de noi începuturi. De noi începuturi, de data aceasta, mult mai convingătoare. Mult mai convingătoare și sper că unii dintre voi veți avea dreptul la replică în următoarea perioadă. Haideți să vedem ce ne spune și ce ne spun zarurile astrologice, ce vine pentru dragii mei din RAC în următoarea perioadă. Și avem casa 5, îl avem pe Jupiter și aici avem Zodia Scorpion. Dragii mei, avem o transformare și o expansiune pe casa 5-a, care este casa, cum să spun, ceea ce vă face pe voi să vă simțiți mândru, e casa realizărilor voastre, a mândriei voastre, a pasiunii voastre, ceea ce vă face pe voi să vă simțiți special, să vă simțiți unici și veți avea parte de o transformare cu Zodia Scorpion aici. Veți fi mult mai carismatici, mult mai fascinanți, veți avea așa o încărcătură și o încântare aproape mistică și magnetică și veți scoate la lumină un adevăr. Veți scoate la lumină un adevăr. De asemenea, faptul că l-avem pe Jupiter, asta îmi vorbește tare mult de curaj. Vă veți recăpăta încrederea în voi, tocmai pentru că veți reuși să faceți ceva ce pentru voi este special, care vă va scoate în evidență. Vă veți gândi poate mult mai mult la avea bănuți, da, avea acea abundență materială. Vă veți gândi la o creștere pe mai multe planuri, nu neapărat financiare, dar la acel echilibru. Unii dintre voi se vor gândi poate mai mult către studiu sau către o călătorie sau pur și simplu vreți să vă extindeți. Sunteți expansivi și vreți să vă extindeți, iar pentru asta se pare că veți trece printr-o transformare radicală în ceea ce privește realizările voastre. Ceva se va schimba foarte, foarte profund. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru atenția voastră, pentru răbdare, ca de obicei sunteți minunați, iar până data viitoare când sper să ne reîntâlnim cu bine, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte
de tot ce e mai bun, de multă energie pozitivă și, desigur, dragii mei, să fiți iubiți.